Este autoarea singurei istorii a costumului publicată în România. De peste 50 de ani predă istoria artei și istoria stilurilor și a costumelor la Universitatea Națională de Artă Teatrală și Cinematografică și la Universitatea Națională de Artă. Este critic de artă, scrie cărți, sculptează, desenează. Sunt o pădure din care fiecare culege ce vrea. Mi se potrivește acest moto, spune Adina Nanu. Toată viața mi-am păstrat desenul și sculptura ca pe o grădină secretă. N-am vrut să-mi câștig existența din asta, ca să nu trebuiască să fac concesii. De când mă știu, de primii ani, de la primele amintiri, am măzgălit toate cărțile mamei. Mi-au dat lut să modelez ca să fiu cu minte. Expoziția actuală am făcut-o ca un zâmbet pentru prietenii mei. Ca să afle și ei, măcar la sfârșit, cu cine au avut de-a face. Sfaturile sunt sigur și pentru nepoții mei și pentru studenții care sunt tot un fel de nepoți. Un sfat ar fi nu vă limitați la viteza cu care se petrece viața în jurul nostru, la genurile scurte care se desfășoară la televizor, pe internet și tot restul. Timpul este acolo manevrat de regizor. Este nevoie ca din când în când să facem un antrenament de concentrare sufletească. Și asta se poate face numai cu artele așa zise statice. Stând mai multă vreme în fața unei imagini, nu ești atât de pripit cum ești în fața unui televizor când îți zboară în fața ochilor fel de acțiuni. Poți să te adâncești în propriul tău suflet, să ajungi în zonele mai adânci. Pentru că și artistul care a creat artă a trăit cu toată ființa lui mesajul pe care ți l-a trimis, încât ca tu, receptor, să poți să trăiești cu toată ființa ta mesajul, trebuie să-ți iei timpul necesar. Să fim înțeleși. Eu sunt convinsă că nimic nu se întâmplă întâmplător. Așa că surprizele mele au fost întotdeauna dublate de un fel de tot rău spre bine sau am încercat întotdeauna să găsesc un tâlc.
toată viața e plină cu miracol. Tot ce se întâmplă de când sunt într-o săptămână în sala asta, mi se pare adorabil. Palladi a răspuns când l-a întrebat cineva care operă de artă de pe lume îți place cel mai tare. Și Palladi, după ce s-a gândit un pic, a zis opera pe care am de gând să o fac. Gloria este pieritoare și deseori întâmplătoare, pentru că depinde de 1000 de factori dacă o operă rezistă în timp sau dacă pierde la un cutremur sau la un război sau la mai știu eu ce. Așa că, până la urmă, sigur, valorile spirituale sunt singurele care fac bine, și fiecare om este dotat cu un simț care funcționează mai fin decât altele. Un simț care, sigur, le angrenează și pe celelalte, dar care răspunde primul. Ori eu sunt croită vizual. Așa că pentru mine, sigur, în primul rând, contează imaginea și cu valorile ei. Cât de mult contează haina pentru om? Este modul de a ne îmbrăca o artă? Cât de mult contează imaginea în comunicare? La toate aceste întrebări vom încerca să răspundem astăzi împreună cu invitata mea din această seară, doamna Adina Nanu. Bună seara, doamnă! Mă bucur să vă am alături. Sunteți profesor de peste 50 de ani, profesor de istoria artelor, de istoria costumului la Universitatea Națională de Arte și Universitatea Națională de Teatru și Cinematografie din București. Aș vrea să începem dialogul de astăzi cu o întrebare foarte simplă. Haina îl face pe om? Pe de o parte, omul e cel care face haina. Pe de o parte. Pe de alta, sigur că haina face parte din om. Pentru că dacă am umblat fără haine, am putea să spunem că suntem opera naturii. Însă orice intervenim noi asupra înfățișării noastre, înseamnă că semnăm coautori. Nu este numai Dumnezeu cel care a făcut pe om, ci omul se face singur. Mi-a plăcut o declarație de-a dumneavoastră recentă, oarecum, în care spuneați că în fiecare dimineață, în momentul în care ne îmbrăcăm, ne punem semnătura pe această creație artistică. Deci, de sus până jos, suntem o creație artistică așa cum ne o imaginăm noi în acel moment. Acum, în lumea afacerilor, toată lumea învață un cod de comunicare prin gesturi, pe care, sigur, și îl descifrează reciproc cei care tratează între ei afaceri.
cine stă cu brațele încrucișate înseamnă că se apără și se opune unor oferte, pe când arătarea palmelor, de pildă, înseamnă o comunicare deschisă. Totul a ajuns acum un fel de dans de salon, în care fiecare știe că celălalt îi descifrează mișcările. La fel se întâmplă și cu costumul și atunci, de prudență, s-a ajuns acum la un fel de uniformă civilă, care este costumul de firmă. Toți bărbații îmbrăcați la costum, cu cravată, cu o anumită tunsoare. Singura excepție este rasul în cap, care sper să fie o modă trecătoare, iar femeile toate se prezintă în taior, cu pantofi negri, cu ciorapi în plină vară, în fine, cu anumite convenții care au ca scop tot așa să trimeată pe un plan al doilea constituția, să zicem, personală, trupească și să lase să acționeze în comunicarea interumană, în special rațiunea. Bineînțeles că în spatele acestei comunicări sunt tot felul de șmecherii, pentru că nicio comunicare nu poate să fie pur imparțială și rece și așa. Da. Și atunci șmecheria este să impresionezi până niște detalii foarte mărunte, până... Cum ar fi, de exemplu? Un detaliu prin care ai putea, fiind îmbrăcat într-o ținută care nu-ți inspiră nimic, cum ai putea să influențezi interlocutorul să accepte, să zicem, deal-ul pe care îl propui? La femei mai acționează lungimea fustei, pentru că acolo nimeni n-a... Și lungimea picioarelor. Sigur, adică ce se vede, exact. Nu? Când fusta devine mini. Și pe urmă există detalii foarte mărunte de croială, de, știu și eu, un cercel, machiaj, lucruri de-astea. Detalii, să zicem așa, minore. Absolut, dar care doar nu pentru sunt cunoscători, cum ar spune sigur, unii. Sigur. Exact. Moda între artă și kitsch, pentru că tot vorbim despre aceste costume de firmă care la o primă vedere nu inspiră nimic și lasă doar rațiunea să funcționeze în relația dintre partenerii care se adună să discute o afacere. E foarte interesant de privit moda ca o altă formă de artă și ceea ce avem de multe ori pe micile ecrane sau în jurul nostru, moda ca o formă a kitschului. Și știu că este un studiu al dumneavoastră într-una din cărți, Arta pe om, se numește cartea respectivă. Dacă ar fi să analizăm ceea ce vedem acum în jurul nostru, la ce pol ne-am situa? La polul artei sau la polul kitschului? Acum, cred că trebuie pornit de la definiția kitschului. Kitschul este un înlocuitor ieftin a unui fenomen prețios și artistic. În domeniul picturii, de pildă, kitsch înseamnă nu o pânză într-adevăr trăită și care conține în ea mesaje înalte, ci o ramă foarte scumpă în care s-a băgat orice, pentru că oricum eventual nu interesează pe cel care a dat banii și care nu vibrează artistic, ci are cu totul alte scopuri când își pune pe pereți un astfel de tablou. Are scopul să impresioneze, să arate că face parte dintr-o anumită clasă socială și așa mai departe. În costumație, adică în imaginea umană, este vorba de același lucru, adică de o mimare, adică de o înlocuire a unei adevărate bucurii artistice cu dorința de a face pe cineva praf cu cât de multe bijuterii ai pe tine sau lucruri de felul ăsta. Asta este kitsch. Este un gest ostentativ și este tocmai înlocuirea trăirii, a bucuriei artistice
în alte scopuri și alte mijloace. Am înțeles. Și în momentul în care, revenind la întrebare, în momentul în care ne uităm pe stradă, în jurul nostru, sau la televizor, la ce pol se situează societatea românească în momentul de față? Mergem înspre chici, spre a lua ochii? Suntem influențați atât de tare de o modă care merge după deviza trăiește clipa și arzi cât mai mult, sau arta, să rămână arta și ce este frumos? Cred că ce vedem noi pe stradă nu este nici chici, nici artă. Probabil chiciul se întâlnește în cluburi sau prin baluri ale miliardarilor sau mai știu eu pe unde. Revenind la costumele dumneavoastră, s-a născut o adevărată legendă în ceea ce privește colecția pe care o dețineți. V-aș întreba, în primul rând, câte piese aveți în această colecție? Asta este o întrebare încuietoare. Niciodată n-am numărat. Și nu știu cum să număr. Să număr ansambluri nu merge, pentru că din când în când le desperechez și le combin altfel. Să număr o pereche de mânuși, un pantof, un cercel și așa, nu se termină niciodată. Așa că am lăsat pentru când o să avem timp să numărăm ce avem. Deocamdată totul a pornit ca o joacă. Când a început, practic, această joacă? Nici nu știu când a început, cred că mama a început-o, pentru că n-a aruncat diverse pălării pe care le moștenise. Și cu toate mutările noastre, așa s-a nemerit că am luat cu noi și toate vechiturile. Și din diverse aniversări pe care le făceam costumate pentru copiii mei, ca să nu se vadă că în adolescență fetele cresc mai repede și băieții rămân mai mititei, am tot păstrat aceste obiecte și în momentul în care am avut ideea nemaipomenită să ies din istoria artei, care era plină de capcane politice, și să mă refugiez în istoria costumului, care părea conducerii comuniste de neglijat ca mesaj politic, deși nu e adevărat. Costumele astea, adică toate pălăriile în primul rând și toate accesoriile pe care atunci am băgat de seamă că le aveam, au folosit pentru ca să ilustreze istoria costumului din secolul XIX-20, de unde aveam diverse piese. Am înțeles. Am citit în cartea dumneavoastră momentele realmente cu multă plăcere le-am citit, momentele în care dumneavoastră vă costumați cu hainele mamei, cu rochiile, cu pantofii ei și așa mai departe. Deci aveați această dorință de a combina lucrurile încă de mică. Și, așa după cum spuneați, ați moștenit o serie de obiecte din colecție încă de la mama dumneavoastră. Acum, eu am ajuns la convingerea că este foarte important cu ce să joacă copiii mici. Extrem de important. Unul se joacă cu trenulețe, altul cu ursuleți, altul se costumează, altul desenează și ce va face mai departe în viață, este foarte important să meargă mai departe pe linia acestor aptitudini înnăscute. Pentru că e mult mai greu să înnoți împotriva curentului, adică să înveți lucruri care nu te interesează în mod profund, și mult mai ușor să mergi chiar în direcția asta în care te preocupă și te absorbe și la un moment dat te și distrează mai bine ce faci. Da, aici totul ține de atenția părintelui, de timpul pe care îl acordă părintele copilului și își dă seama de ce aptitudini ar avea copilul. Da, dar dacă părintele, spre exemplu, în cazul dumneavoastră,
mama sau tatăl nu ar fi fost de acord ca dumneavoastră să vă costumați cu acele rochii de satin ale mamei sau cu pantofii sau să vă pudrați, să vă machiați cu crema de ghete și așa mai departe și v-ar fi canalizat atenția către, să zicem, grădinărit sau medicină. Deci ține foarte mult de relația, de telepatia dintre părinte și copil, de relația intimă, sufletească dintre părinte și copil, astfel încât să ții cont de ceea ce vezi că face copilul și să-l îndrumi în acel sens, fie că îți place, fie că nu-ți place. Asta e foarte adevărat. Apreciez foarte mult norocul pe care l-am avut ca părinții mei să mă lasă să facă ce am vrut eu. Pur și simplu s-a uitat la mine să vadă ce fac, dar nu mi-au spus niciodată să fac un anume lucru. Pentru că ați pomenit de medicină, la un moment dat chiar am făcut un mic detur și am făcut în același timp cu arte plastice și cu literele, unde mă duceam să ascult cursurile de estetică și de istoria artei. Am mai făcut și vreo 3 ani de medicină, de curiozitate și, în fine, dând diverse motive. Am înțeles. Dar ați cochetat cu ideea, dar nu v-ați îndreptat către medicină. La sfârșit m-am gândit că totuși de stricat n-a stricat. Cel puțin n-au stricat studiile de anatomie și chiar disecția, pentru că am aflat cum se mișcă mușchii feței și din ce se alcătuiește de fapt mimica. Și cum acum cu studenții din când în când facem câte o ședință de machiaj experimental, este bine că știu lucrurile astea. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența din această seară. Doamnelor și domnilor, aici se încheie emisiunea noastră. O seară bună și o săptămână cât mai plăcută. La revedere! Bună seara, doamnelor și domnilor! Am plăcerea nemăsurată de a avea alături de mine din nou în studio pe doamna Adina Nanu, un artist cu o bogată experiență de viață, pe de o parte, pe de altă parte, un artist cu o impresionantă colecție de costume. Bună seara, doamnă! Bună seara! Dar haideți să revenim la colecția dumneavoastră. Colecție, spuneți că nu știți câte obiecte dețineți în momentul de față, dar numai și pentru simplul fapt că s-a născut o legendă în jurul ei, este o colecție impresionantă. Unde o țineți, toată această colecție absolut superbă de costume? La început o țineam în cuferele părinților, foarte încăpătoare, în pivniță sau în pod. Pe urmă am făcut niște cutii de carton și așa mai departe, până ce în vara trecută am avut expoziția de la fostele Grajduri Regale, când, ca să putem expune, cred că o treime din colecție, am cumpărat 80 de manichine de croitorie, nu cu cap. Și când am desfăcut expoziția, ne-am pomenit că nu avem unde să punem 80 de manichine, care însemna o armată de 80 de oameni, nu? Exact. Ca volum. O parte dintre ele au mers cu hainele cele mai prețioase la Muzeul Cotroceni, unde a avut loc în toamna trecută o expoziție care s-a chemat Costume la Curtea Regală. Am fost foarte încântați toți, echipa mea, de asemenea invitație și au mai poposit și acolo o vreme o parte din costume. Marea majoritate însă au avut șansa unei alte invitații foarte specială la o universitate de management, marketing și lucruri din astea foarte practice, care și-a construit un nou local în zona Orhidea, Carrefour, Orhidea, nu știu cum îi spune, către Politehnică,
și unde au fost obligați în momentul în care au construit noul local să amenajeze un mare adăpost antiatomic. Încăperi mari, goale, făcute din ciment, iar directorul acestei instituții de învățământ, un om foarte talentat în diverse direcții, și în muzică, și în artele plastice, și bănuiesc și în poezie, ne-a invitat să populăm acest adăpost cu costumele noastre. Și bineînțeles că a ieșit o expoziție, cum să spun, specială. Inedită. Și de altfel inedită, într-un loc inedit. Pentru că lângă pereții de beton să vezi un secreter Louis XV și lângă el un manichin îmbrăcat cu o rochie cu crinolină, numai dantele, este cel puțin surprinzător. Sunt foarte curioasă cum va evolua mai departe această istorie a colecției noastre, pentru că visul către care ne îndreptăm, mai repede sau mai încet, este să facem un muzeu stabil al costumului purtat în București în secolul XIX și XX, dar un muzeu care să rămână particular. De ce am optat pentru formula asta? Pentru că ne-am dat seama că, deși în marile muzee ale Bucureștiului există costume extrem de frumoase, de importante, documente prețioase de tot ale trecutului, ele se deplasează foarte greu. Cer tot felul de acte, de asigurări și de împrumuturi birocratic organizate. Pe când noi ne mișcăm mult mai repede. Când spun noi, mă refer nu numai la mine, care am adunat majoritatea obiectelor, dar și la colaboratorii mei, care sunt ca o familie medievală, fiica mea, care lucrează la Catedra de Modă din Universitatea Națională de Arte, și copiii ei, adică nepoții mei, băiatul care se ocupă de publicitate și fata care lucrează la Catedra de Scenografie de la UNATC. Deci, din nou, după ce